Salutare și bine ați venit! Gândirea e ceva ce facem constant, nu-i așa? Aproape pe pilot automat. Dar stați puțin, ce se întâmplă de fapt în capul nostru atunci când gândim? Exact asta vom face azi. Deschidem metaforic vorbind cutia cu unelte a minții și ne uităm la fiecare instrument în parte. Va fi fascinant. Deci, care-i planul? Păi o luăm pas cu pas. Întâi vedem care-i schița de bază a gândirii. Apoi intrăm direct în cutia cu unelte și explorăm instrumentele de deconstrucție și reconstrucție, pe cele pentru găsit tipare și, desigur, uneltele logicii. La final, o să vedem și cum se leagă toate astea cu ajutorul limbajului. Sună bine? Hai să-i dăm drumul! Bun, să începem cu începutul. Înainte de a scoate uneltele pe masă, trebuie să înțelegem planul, structura de rezistență. Adică să răspundem la o întrebare fundamentală: ce este la urma urmei gândirea? Da, asta e întrebarea de 1.000.000 de puncte. Pare așa un lucru simplu, automat, pe care îl facem fără să ne gândim la el. Dar în realitate e o întreabă orchestră în mintea noastră. O mulțime de operațiuni care lucrează împreună. Haideți să vedem care sunt aceste instrumente și cum funcționează. Ok, iată definiția, să zicem, oficială, cea de manual. Sună cam tehnic, știu, dar hai să o traducem. Ce înseamnă de fapt? Înseamnă că mintea noastră nu e un simplu aparat de fotografiat, care doar face poze la realitate. Nu, e mult mai mult de atât. E ca un detectiv iscusit. Filtrează informațiile, caută legături, scoate la iveală esențialul. Practic, încearcă constant să rezolve misterul lumii din jur. Și iată unde se leagă totul de metafora noastră. Mintea folosește un set de unelte mentale. De asta îi și spunem cutia cu unelte. Pentru că gândirea nu e o singură acțiune, un singur ciocan. E un set întreg de instrumente precise, fiecare cu rolul lui. Și, ce e super interesant, multe dintre ele lucrează în perechi. Una o completează pe cealaltă. O să vedeți imediat la ce mă refer. Gata, deschidem cutia. Și primul set de unelte pe care punem mâna sunt cele de deconstrucție și reconstrucție. Practic, uneltele cu care demontăm lucrurile în bucățele ca să vedem din ce sunt făcute și apoi le punem la loc, ca să le înțelegem în ansamblu. Prima unealtă, analiza. Gândiți-vă la un ceasornicar. Ce face el? Desface cu grijă mecanismul complex al unui ceas, piesă cu piesă, ca să înțeleagă exact ce face fiecare rotiță. Asta e analiza. E operațiunea mentală prin care demontăm o idee, un obiect, orice, ca să vedem componentele. E unealta care ne lasă să vedem dincolo de carcasă. Uite un exemplu super simplu. Un măr. Când ne gândim la un măr, mintea noastră face o analiză instantanee. Îl sparge în părțile lui componente, are un corp sferic, are o codiță, poate și o frunză, ne gândim la culoare, la textură, studiind aceste piese separate, înțelegem întregul. Și acum intră în scenă partenera de dans a analizei, sinteza. E exact operațiunea inversă. Dacă analiza a demontat totul, sinteza vine și reconstruiește. Ia toate bucățelele alea separate și le pune la loc, formând o imagine unitară, coerentă, le dă un sens împreună. Să ne întoarcem la mărul nostru. Sinteza e procesul prin care luăm elementele, corpul sferic, codița, frunza și le unim în mintea noastră pentru a crea conceptul de măr. Sau, alt exemplu, când vedem litere amestrecate și mintea noastră le pune cap la cap ca să formeze un cuvânt. Asta nu e doar o simplă alăturare, e o construcție mentală. Deci, ca să recapitulăm perechea asta, analiza, descompune, sinteza, construiește. Gândiți-vă așa, analiza e ca o lupă cu care ne uităm la cele mai mici detalii. Sinteza, pe de altă parte, e ca un telescop cu care privim imaginea de ansamblu, întreaga galaxie. Și e clar că avem nevoie de amândouă ca să ne descurcăm în lumea asta complexă. Ok, punem deoparte uneltele de deconstrucție și luăm un alt set. Acum vorbim despre uneltele de recunoaștere a tiparelor. Astea sunt instrumentele pe care le folosește mintea noastră ca să găsească legături, asemănări, diferențe, practic ca să pună ordine în haosul de informații care ne bombardează constant. Și prima unealtă de aici e comparația. E practic un fel de metru mental. O folosim non-stop de multe ori fără să ne dăm seama. Când alegem ce telefon să cumpărăm sau ce film să vedem. Cheia e că mereu avem nevoie de un criteriu clar. Comparăm prețul, calitatea, gustul. Fără un criteriu, comparația nu are sens. Uite, din nou exemplul cu mărul. Comparăm un măr roșu cu un măr verde. Criteriul? Culoarea. Simplu. Am putea să le comparăm și după mărime sau după gust.
Fără această unealtă a comparației, fiecare obiect, fiecare idee ar fi ca o insulă izolată. Nu am putea face legături între ele. Acum, atenție, urmează o pereche de unelte grele, foarte puternice: abstracțierea și generalizarea. Cel mai bine e să le vedem ca un proces în 2 pași. Pasul 1. Abstracțierea. Asta e ca un filtru. Dăm la o parte toate detaliile neimportante, culoarea specifică, mărimea exactă și păstrăm doar esența. Pasul 2. Generalizarea. Luăm acea esență pură și o extindem la o întreagă clasă de obiecte. Practic, abstracțiunea curăță zgomotul, detaliile, iar generalizarea extinde conceptul. Și e crucial să înțelegem că una nu merge fără cealaltă. Nu poți generaliza dacă nu ai extras mai întâi esența prin abstracționare. E un parteneriat perfect și, datorită lui, putem forma concepte, de la ceva foarte concret, ca fruct, până la ceva super abstract, cum ar fi dreptate sau libertate. Bun, am văzut cum deconstruim și cum găsim tipare. Acum trecem la uneltele grele, cele ale logicii. Astea sunt, dacă vreți, uneltele de precizie. Cu ele construim argumente solide, tragem concluzii și navigăm de la cauză la efect. Prima unealtă logică, inducția. Asta e gândirea de tip Sherlock Holmes. Pornim de la particular spre general. Adunăm probe, observații specifice, cazuri individuale și pe baza lor încercăm să formulăm o regulă, o teorie generală. Practic, tot progresul științific pe asta se bazează. Uite un exemplu concret. Găsim o ladă cu mere. Gustăm unul, e acru. Mai gustăm unul, tot acru. Încă unul, tot acru. Ce concluzie tragem? Ei bine, prin inducție, ajungem la o concluzie generală. Probabil toate merele din lada asta sunt acre. Observați cuvântul probabil. Asta e cheia la inducție. Concluzia nu e 100% sigură. Și acum, partenera inducției, deducția. Aici mergem exact invers, de la general la particular. Pornim de la o regulă, o lege, o premisă pe care o acceptăm ca fiind adevărată și o aplicăm la un caz specific, particular, ca să vedem ce rezultă. Să vedem un exemplu. Premisa generală, regula. Toate fructele nespălate au bacterii. Asta e legea noastră. Acum, cazul particular. Acest măr din fața mea este nespălat. Concluzia e inevitabilă și sigură, nu doar probabilă. Prin deducție rezultă că acest măr are bacterii. Simplu și logic. Și am ajuns la final. Am păstrat pentru acum piesa de rezistență, elementul care le leagă pe toate. Nu e doar o altă unealtă din cutie. E mai degrabă întregul atelier. Este mediul în care toate aceste unelte pot funcționa. Limbajul. Uite ce idee fundamentală. Gândirea și limbajul sunt inseparabile. De ce? Pentru că limbajul nu e doar un mod de a comunica gândurile altora. E chiar materialul din care sunt construite gândurile noastre. Gândiți-vă cum am putea face o analiză sau o abstractizare fără cuvinte, fără concepte. Ar fi practic imposibil. Limbajul este cel care dă formă, care face tangibile toate aceste operațiuni complexe ale minții. Deci, iată-ne la capătul călătoriei. Data viitoare când stați și analizați o problemă, când comparați două produse sau când încercați să înțelegeți un concept nou, aduceți-vă aminte de cutia asta cu unelte. Gândirea nu e un act de magie, e un meșteșug, o abilitate formată dintr-o mulțime de alte abilități mai mici pe care de altfel le putem exersa și perfecționa. Și asta ne lasă cu o întrebare de reflexie pentru fiecare. Acum că am pus pe masă toate aceste unelte, care credeți că este cea pe care o folosiți cel mai des? Poate chiar fără să vă dați seama.